Good evening. Bună seara! Nice to see you. Mă bucur să vă văd. Glad you came. Mă bucur că ați venit. I hope you will go away thinking it was worth coming. Aș dori să cred că atunci când veți pleca de aici veți spune a meritat să fim într-un loc acesta. Să venim. We had a good evening last night with the brothers here. Am avut o seară bună seară cu cei din Reghin, care câțiva dintre ei au venit cu noi în această seară. Just to warn you, Doar ca să vă avertizăm, we didn't finish till 10 o'clock. nu am terminat până la ora 10. La 10 am terminat întâlnirea. So if you have something to do before 10 o'clock, Dacă ai ceva de făcut înainte de ora 10, you may need to cancel it. ar trebui să anulezi ceea ce ai de făcut. Unless it's really, really, really impossible. Numai dacă cumva nu este imposibil acest lucru. Dacă trebuie să mergi undeva, atunci fă-o. You know, it's good that God hasn't got a watch. Dar este bine că Dumnezeu nu are un ceas. Yes? Așa este? Because with God, time is not so important. Pentru că la Dumnezeu timpul nu este așa important. He Cu knows Dumnezeu. He's the beginning and He's the end. El este începutul, El este sfârșitul. And He's not controlled by our time scale. Și El nu este niciodată și nu a fost controlat de această măsură a timpului. He operates in a completely different realm. Și El operează și funcționează într-un domeniu total diferit. When Jesus went back to heaven, Atunci când Domnul Iisus s-a întors în cer, the Bible says, "Behold, He is coming soon." Biblia spune, iată, El vine curând. That was nearly 2,000 years ago. Și asta a fost în urmă cu 2000 de ani acest cuvânt. So when God says soon, Atunci când Dumnezeu spune curând, who knows what He really means? și cine știe ce înseamnă cu adevărat acel curând pe care îl spune Domnul? Because God doesn't live in this time and space. Pentru că Dumnezeu nu locuiește în timpul acesta și în spațiul acesta pe care He operates in a experimentăm. completely different place. Și El este într-un loc total diferit. And He can do things quickly in a fraction of a moment. Și El poate să facă lucrurile așa de repede, într-o fracțiune a unui moment. Because He's not dominated by the same things that dominate us. Pentru că El nu este dominat de acele lucruri care ne domină pe noi. He lives in a different place. Locuiește într-un loc diferit. So a few hours to God is like a second. Așa că câteva ore pentru Dumnezeu este sunt ca niște secunde pentru noi. I've been in meetings that started when it was dark and finished when it got light. Am fost în întâlniri care au început atunci când a început să se întunece și s-au terminat când a început să se crape de ziua. I was in one meeting in Brazil. We had supper before we started. Am fost la o întâlnire în Brazilia, am servit cina atunci când am început And we had breakfast when we finished. și când am terminat am avut micul dejun. It was that long a meeting. Așa de lung a fost întâlnirea noastră. So I'm not trying to scare you. Nu vreau să vă speriu. I'm sure we will be finished in a reasonable time. Cred că vom termina într-un timp rezonabil. But we are led by God Dar suntem conduși de Dumnezeu and what the Holy Spirit wants to do. și de ceea ce Duhul Sfânt vrea să facă. And He knows. Și El știe. We don't. Noi nu știm. So I'm believing for God to do something tonight. Deci eu cred că Dumnezeu vrea să facă ceva și că va face ceva în această seară. That He will touch us Ceva ce să ne atingă and meet with us. și să se întâlnească cu noi. So get ready to meet with God. Așa că să fim gata, să fim cu Dumnezeu. You look in Genesis, right at the beginning of the Bible. Și dacă ne uităm în cartea Genesei, We începutul have Bibliei, the story of the creation. avem istoria creației aici în Genesa. And I'm sure you know the story very well. Și știu că cunoașteți această istorie foarte bine. How God created the world that we know. Cum Dumnezeu a creat lumea aceasta pe care noi The o Bible cunoaștem. says God created the heavens and the earth. Biblia spune că Dumnezeu a creat cerurile și pământul. And we know He created the sun, the moon, and all of those things. Știm că El a creat soarele, luna, stelele și toate lucrurile acestea. And God thought it was good. Și Dumnezeu a spus și a gândit, este bine, But este there bun. was something missing. Dar ceva lipsea. And that was mankind. Și ceea ce lipsea era omul. And so God created man. Așa că Dumnezeu l-a creat pe om. And after a while He created through man woman. Și apoi, după o vreme, din om, din bărbat, a creat-o pe femeie. And the important thing is they were created male and female. Și lucrul important este că ei au fost creați bărbați și femei, bărbat și femeie, in the image of God.
după chipul și asemănarea lui Dumnezeu, după imaginea lui Dumnezeu. In His image and likeness we were created. Am fost creați după imaginea lui, după chipul lui și după asemănarea lui. Then you get to Genesis 3 Apoi ajungem în Genesa capitolul 3 and man is tempted. și vedem istoria ispitirii omului. You remember God has said you can have whatever you like. Țineți minte că Domnul a spus omului, poți să mănânci din orice pom, din grădină, din rodul pom, oricărui pom, Except this one tree. cu excepția acestuia. And then Satan comes Și a venit Satan and he says to the woman, și îi spune femeii, did God really say? oare a spus Dumnezeu cu adevărat? Now that temptation has never changed. Această ispită nu s-a schimbat și nu se schimbă niciodată. I talk to many people Am vorbit cu foarte mulți oameni and they say the same thing. și ei au spus același lucru. They doubt what God has really said to them. Ei se îndoiesc de ceea ce Dumnezeu a spus cu adevărat. It's the same temptation. Aceeași tentație. Our thoughts tell us, did God really say? Gândurile noastre vin să ne spună, oare chiar a spus Dumnezeu chestia asta? Was that prophecy really from God? Oare prorocia asta a fost chiar oare de la Dumnezeu? Was that scripture really from God? Oare versetul acela a fost chiar de la Dumnezeu? Because He wants us to become unstable Pentru că diavolul vrea ca noi să devenim instabili in our thinking. în gândirea noastră. Because if your thinking about God becomes unstable Pentru că dacă gândirea ta despre Dumnezeu devine instabilă and you become unsure, și devine sigur, you will often do things adeseori vei face anumite lucruri that have a root care își vor avea rădăcina in the fact you are doubting. în faptul că tu te îndoiești. Or somehow you feel like God needs your help. Sau cumva te gândești că Dumnezeu ar avea nevoie de ajutorul tău. I've met people. Am întâlnit oameni God has promised them something. cărora Dumnezeu le-a promis ceva. And maybe in their thinking they thought it would happen tomorrow. Și poate că în gândirea lor era mentalitatea se va întâmpla mâine ceea ce Dumnezeu le-a promis. So tomorrow comes Deci vine ziua de mâine and it doesn't happen. și nu se întâmplă. The next week, the next month, the next year. Următoarea săptămână, următoarea lună, următorul an. And it hasn't happened. Și nu s-a întâmplat. And so we think, Așa că începem să ne gândim. I know what I'll do. Știu ce am să fac. I'll give God help. Îl voi ajuta pe Dumnezeu. Maybe God isn't capable on His own. Poate că de unul singur Dumnezeu nu are putere și nu e capabil. So I need to help God. Așa că cred că îl voi ajuta pe Dumnezeu. So we make decisions, we make choices. Și luăm decizii și luăm hotărâri. Because we're trying to speed up the Pentru process. că încercăm să grăbim procesul împlinirii cuvântului lui Dumnezeu. Yes? Așa este. But then we discover Și apoi ne găsim în poziția that God doesn't need our help. și descoperim că Dumnezeu nu are nevoie de He's ajutorul very nostru. capable El este foarte capabil of fulfilling să împlinească what He promises. ceea ce a promis. And so we try and help God. Așa că încercăm să-L ajutăm pe Dumnezeu. There is a difference Există o mare diferență in obeying the voice of God, în a asculta vocea lui Dumnezeu, which is your part, care este partea pe care tu o ai de făcut, and doing something to help God și a face ceva pentru a ajuta pe Dumnezeu, to fulfill His part. ca El să-și împlinească partea Lui. There is a difference. Există o diferență. Obedience Ascultarea is our part. este partea noastră. God says something, Dumnezeu spune ceva, God reveals something, Dumnezeu descoperă ceva and we have to do something. și noi trebuie să facem We have ceva. to obey. Noi trebuie să ascultăm. That's our part. Asta este partea noastră. But that's different Dar este diferit from thinking de a gândi God's being too slow. că Dumnezeu este prea lent, prea încet. Maybe He's forgotten me. Poate că a uitat de mine. So I need to do something Așa că am nevoie să fac ceva. to help God. Să-L ajut pe Dumnezeu. When we do that, Când facem așa, we can get into trouble. putem să ne găsim în necaz. Because we're responding out of our own human understanding Pentru că răspundem lui Dumnezeu prin propria noastră înțelegere. rather than obeying the voice of God. În loc să rămânem ascultători de vocea lui Dumnezeu. So we get to Genesis 3. Așa că ajungem în Genesa capitolul 3. Satan comes on the scene. Apare Satan pe scenă. He says to them, did God really say? Și vine și spune femeii, oare chiar a spus Dumnezeu Straight acest away lucru? bringing doubt into a situation. Imediat a venit și aducând îndoială într-o situație.
Happens to us all. Mi se întâmplă tuturor acest lucru. We're sure, we're confident La un moment dat suntem siguri, suntem încrezători about what God has said to despre us, ceea ce Dumnezeu ne-a spus but then suddenly și dintr-o dată doubt rises. se ridică în noi îndoială. Did God really say? Oare a spus, oare? Chiar Dumnezeu a spus chestia asta? Maybe I ate too much pizza. Poate am mâncat prea multă pizza. And so the revelation I got Așa că revelația pe care am primit-o was the revelation coming out of pizza a or fost cheese o revelație care a venit din pizza sau din brânză, rather than God. în loc să fie din Dumnezeu. That's how crazy our thinking goes. Așa, atât de nebunească poate să fie câteodată gândirea noastră. And so we begin to doubt. Și începem să ne We îndoim. begin to question. Începem să punem întrebări. And so the serpent comes and says, did God really say? Așa că vine șarpele la femeie, la Eva și spune, oare chiar a spus Dumnezeu chestia asta? And she is drawn in. Și ea este atrasă. And together with the man, they take the apple. În această cursă, cad în cursă și împreună cu soțul ei, iau din rod și mănâncă din el. And everything changes. Și totul se schimbă. Their eyes are opened. Ochii se deschid. And they realize they are naked. Și realizează că sunt So goli. they clothe themselves. Așa că încearcă să se îmbrace. But then look in chapter 3, Dacă ne uităm în capitolul 3, verse 8. versetul 8, This is talking about Adam and Eve. este istoria lui Adam și a Evei. And they heard the voice or the sound of God walking in the garden in the cool of the day. Au auzit glasul Domnului Dumnezeu care umbla prin grădină în răcoarea zilei. And Adam and his wife hid themselves from the presence of God Și Adam și nevasta lui s-au ascuns de prezența lui Dumnezeu among the trees of the garden. printre pomii din grădină. Then God called, Și Dumnezeu a strigat, i-a strigat, Adam, where are you? unde ești, Adame? And he said, Și el a spus, I heard your voice in the garden ți-am auzit glasul în grădină and I was afraid și mi-a fost frică, because I was naked pentru că eram gol and I hid și myself. m-am ascuns. The first thing to notice there Primul lucru pe care aș vrea să îl observăm aici is they hid themselves este from că the presence of s-au God. ascuns de prezența lui Dumnezeu. Whenever we feel like we are in the wrong or we are sinful, Atunci când simțim că suntem greșitori, că am păcătuit, or somehow we are unclean, sau într-un fel suntem necurați, our feeling is to hide ourselves sentimentul care vine imediat este să ne ascundem from the presence of God. de prezența lui Dumnezeu. So we stop coming to church. Așa că încercăm să mai mergem la biserică. We stop meeting with our friends who are Christians. Începem să nu mai mergem la întâlnirile cu prietenii noștri creștini. Because somehow Pentru că cumva we feel we are wrong. simțim, avem sentimentul că am greșit, că We suntem are greșitori, doing something, că am făcut ceva, am păcătuit, behaving in a way that is not ne-am correct. comportat într-un fel care nu este corect. But that's wrong. Și este greșit. Jesus came Iisus a venit so that we didn't need to hide ourselves from the presence of God. pentru ca noi să nu mai fim nevoiți să ne ascundem de prezența lui The Dumnezeu. whole reason Jesus came Motivul pentru care a venit Iisus, singurul motiv pentru care a venit Iisus, was to deal with the barrier. a venit ca să se ocupe de acel obstacol care se afla între noi și Dumnezeu. When Adam and Eve took the apple, Atunci când Adam și Eva au mâncat din rodul acelui pom interzis, everything changed. totul s-a schimbat. Sin entered the scene. A intrat în lume, a intrat pe scenă păcatul. And their reaction when they heard God was to hide. Și reacția, atunci când au auzit glasul lui Dumnezeu, a fost să se ascundă. Up to that moment, Până la acel moment, they had this great relationship with au God. avut această relație extraordinară cu Dumnezeu. Nothing was in the way. Nimic nu se afla în calea relației lor, nimic nu-i separa. It was amazing. Era uimitor. But as soon as they did something they felt that was wrong, Dar imediat ce au făcut ceva ce știau că este greșit, they wanted to hide au vrut să se ascundă from the presence of de God. prezența lui Dumnezeu. And that's why Jesus came, De aceea a venit Iisus, to break the barrier down ca să dea la o parte acest obstacol, să distrugă bariera and open the way și să deschidă o cale back into the presence of God. înapoi în prezența lui Dumnezeu pentru om. God's greatest desire Cea mai mare dorință a lui Dumnezeu is for a relationship. este de a avea relație. Relationship with you Relație cu tine. that's not superficial, Nu o relație superficială, but that's real ci o relație adevărată and deep și adâncă and meaningful. și una care să fie plină de sens.
That's God's heart. Asta este inima lui Dumnezeu. Not for religion. Nu pentru religie. I don't like religion. Mie nu-mi place religia. Because so often religion is about rule keeping. Pentru că de foarte multe ori religia nu înseamnă altceva decât a ține niște reguli și niște legi. And having to do something. Și are de-a face cu a face ceva. And so sometimes people ask me, Și câteodată oamenii vin și mă întreabă, are you religious? ești religios? I said, depends what you mean. Și așa le zic, depinde ce vrei să spui cu asta. I know I'm a friend of God. Știu că sunt un prieten al lui Dumnezeu. I know I'm in a relationship with God. Știu că sunt într-o relație cu Dumnezeu. I know that God loves me. Știu că Dumnezeu mă iubește. And I know there's nothing I can do. Și știu că nu pot să fac absolut nimic. It's all been done by Jesus. Ca să obțin această relație, totul este făcut prin intermediul lui Isus. And I live in His presence every day. Și eu trăiesc în prezența Lui în fiecare zi. And I don't just live in this realm. Și nu trăiesc doar în acest domeniu în care eu mă I live aflu, in the realm of heaven. ci eu trăiesc în domeniul ceresc. If that's your definition of religion, Dacă aceasta este definiția ta despre religie, then I'm religious. atunci sunt religios. But if you have a different definition, Dar dacă ai o opinie diferită, then I'm not that. o definiție diferită, nu sunt ca acea definiție pe care tu o ai. Amen? Amin? Because Jesus didn't come to create a new religion. Pentru că Isus nu a venit să creeze o nouă religie. That's what the Jews were looking for. Asta căutau evrei. A rabbi, a leader, Să aibă un învățător, un rabin, who would start a new movement against the Romans. care să înceapă o lucrare nouă, o mișcare nouă care să scape pe evrei de dominația romană. But Jesus came to turn religion on its head. Dar Isus a venit să întoarcă religia. The people that Jesus most spoke out against were the religious leaders. Oamenii împotriva cărora a vorbit cel mai des Isus împotrivă au fost oamenii liderii religioși. Because he said, rather than bringing people to God, you're keeping them away from Pentru că God. Domnul Iisus le spune liderilor religioși, în loc să-i ajutați pe oameni să se apropie de Dumnezeu, voi îi depărtați de Dumnezeu. It's just rules and regulations. Doar niște reguli și doar niște legi pe care voi le puneți. It's not relationship. Nu este o relație. When Jesus came about relationship, Atunci când Isus a venit, a vorbit despre o relație. he modeled relationship. Și El a venit și a vrut să modeleze și să le arate o relație. He said, I only do what I see my Father doing. El a venit Domnul Iisus și a spus, eu fac numai ceea ce îl văd pe Tatăl că face. I only speak what I hear my Father speaking. Eu vorbesc numai ceea ce l-aud pe Tatăl că vorbește. Everything Jesus did, Tot ceea ce Iisus a făcut, he did out of relationship with his Father. a făcut ca urmare a relației pe care o avea cu Tatăl. And when he went back to the Father, Și atunci când s-a întors la Tatăl, he said, it's good that I go. le-a spus ucenicilor, este bine ca eu să plec. The disciples didn't feel like that. Ucenicii n-au simțit că așa ar fi, că ar But fi he bine. said, it's good that I go, Dar Domnul Iisus le-a spus, este bine ca eu să plec, because if I go, pentru că dacă eu mă duc la I Tatăl, will ask the Father, îl voi ruga pe Tatăl and he will send you another și El helper, vă va trimite un alt ajutor, who won't just be with you, care nu va fi doar cu voi, but will be in you. ci va fi în voi. And so Jesus modeled relationship. Așa că Iisus a venit și a modelat cum ar trebui să fie o relație. He wasn't independent, El nu era independent, but he was interdependent on his Father. ci era interdependent cu Tatăl, de Tatăl. And God's created us like that. Și Dumnezeu ne-a creat pe noi în felul We're acesta. not supposed to be independent. Noi nu ar trebui să fim independenți. People who don't need anybody else. Oameni care nu mai au nevoie de nimeni altcineva. God created us Dumnezeu ne-a creat with a need cu o nevoie for relationships. pentru relație. We need them, Avem nevoie de oameni. but good ones. Relații bune. But you look at the society, you look at the world today. Dacă te uiți la societatea din zilele de astăzi, la lumea din ziua de astăzi, People are desperate oamenii sunt disperați for relationships. ca să aibă relații. I'm not just talking about husband and wife, Nu vorbesc doar despre relație soț-soție, but relationships. ci relații. People are desperate Oamenii sunt disperați după aceste relații. for relationships because God made us that way. Pentru că Dumnezeu ne-a creat în felul acesta. He made us to have a relationship with God, Ne-a făcut să avem relație cu El, cu Dumnezeu, which is that way, care este verticală, but He also created us to have a relationship with one another. dar ne-a făcut în același timp să avem nevoie de relații unii cu ceilalți, pe orizontală.
So we have to not just have a relationship with God, Deci nu putem doar cu El și nu trebuie doar cu El să avem relație, but we are made to have relationship with one ci am another. fost făcuți să avem relații unii cu ceilalți. And the strength of a church Și tăria unei biserici is not just the great worship nu este doar în a avea închinare grozavă or the great preaching sau predicare grozavă or the great youth work or sau o lucrare cu tinerii grozavă. the strength of a church Tăria unei biserici is found in its relationship este with one another. găsită în relația pe care membrii mădularele o au unii cu ceilalți. A friend of mine went to a church Un prieten al meu a mers într-o biserică and the service ended, și s-a terminat serviciul bisericii and this side of the church they left și o parte a bisericii a plecat, while this side stayed still. în timp ce cealaltă parte a rămas pe locul. After they had gone out, this side of the church left. După ce au plecat partea aceasta a bisericii, după ce au plecat toți, și partea aceasta s-a ridicat și au plecat și ei. So he thought, it's a little bit strange. S-a gândit prietenul meu, chestia asta este un pic ciudată. So he asked someone, what is happening? Și a întrebat pe cineva, ce se întâmplă aici? The person said this to him. Și persoana asta a spus următorul lucru. This side of the church, Partea asta a bisericii don't talk to this side of the church. nu vorbește cu partea asta a True bisericii. story. Asta e povestea adevărată. So they leave first, Așa că ei pleacă primii and when they've left, și după ce ei au plecat, this side leaves, partea asta pleacă și ei. so they don't need to talk to one Ca să another. nu fie nevoie să vorbească unul cu celălalt. Crazy. O nebunie. If the kingdom's divided against itself, how Dacă can it o stand? împărăție este divizată împotriva ei, dezbinată împotriva ei, cum va rezista? If we spend all our time Dacă noi ne petrecem tot timpul fighting each other, luptându-ne unii cu ceilalți, what time have we got to fight the enemy atunci când vom avea timp să luptăm și cu dușmanul nostru and reach the lost? și să-i atingem pe cei pierduți? And I've just seen so many crazy situations Am văzut în lumea aceasta, prin biserici, atâtea situații care sunt nebunești, pur și simplu. where relationships are not working Unde relațiile nu funcționează and the church suffers. și biserica suferă. So we have two relationships going on. Deci avem nevoie de două relații. First of all, our relationship with our Father, Prima, relația cu Tatăl, pe verticală. our relationship with God. Relația cu Dumnezeu. And that relationship is vital. Și această relație este vitală. Your relationship with Jesus, Relația ta cu Domnul Isus, your relationship with the Holy Spirit relația cu Duhul Sfânt is important. este importantă. And it's important that it's your relationship, not someone else's. Și este important ca tu să ai o relație, nu altcineva. They say there are four basic building blocks of relationships. Se spune că sunt 4 pietre de temelie cu care se construiește o relație. First one Prima is trust. este încrederea. Trust. Încrederea. You can't have a real relationship Nu poți să ai o relație adevărată unless you trust the other person. dacă nu ai încredere în cealaltă persoană. Because if you don't trust them, Pentru că dacă nu ai încredere, you're always going to hold something back. întotdeauna vei fi reținut, vei fi reținut ca să faci ceva. You're going to keep something back Vei avea o reținere întotdeauna. because you don't trust them Pentru enough. că nu ai unde ajuns I see that in marriages, încredere. O spun asta și când este vorba de where the căsătorie. husband or the wife Fie soție, soț, keeps something back când unul dintre ei are o reținere. because they don't fully trust. Pentru că nu se cred pe deplin partenerul lor. I see that in friendship, Văd acest lucru în prietenii. where we keep something În prietenii, când avem o reținere, ținem ceva pentru noi. because we don't trust the other person. Pentru că nu avem încredere în cealaltă persoană, dacă îi vom spune anumită informație. But you know, my friends, my real friends, Dar prietenii mei, adevărații mei prieteni, they know everything about me ei știu totul cu privire la mine and they still love me. și totuși mă iubesc. That's real friendship. Asta înseamnă When prietenia someone adevărată. knows the best about you and they know the worst about you, and they Prietenia still love you. adevărată este atunci când cineva știe cei mai buni în tine și știe cei mai rău în tine și rămân prietenii tăi. That's real friendship. Asta înseamnă prietenia adevărată. So trust. Deci încrederea. Second one A doua cărămidă care noi construim is love. o relație este dragostea. You can't have a real relationship Nu poți să ai o relație adevărată without love. fără dragoste. And you know, love is not just a feeling. Și vreți să știți că dragostea nu este doar un sentiment.
You don't always feel in love with someone. Nu întotdeauna simți că iubești pe cineva. In terms of all those nice feelings. Termenii aceia îndrăgostirii, da? Sentimentele acelea care te fac să zburzi. Real love Adevărata dragoste is when you love someone, este atunci când iubești pe cineva, no matter what they're like. nu contează felul în care There is sunt. a love that is unbreakable. Este o dragoste care nu poate să fie zdrobită. God's love for us is unbreakable. Dragostea lui Dumnezeu pentru noi este de nezdrobit. He knows the best about you. El și Dumnezeu știe tot ce e mai bun din tine, He also knows the worst. dar știe și ce este mai rău în tine. And yet He still loves you. Și El totuși te iubește. The third building block A treia piatră is respect or honor. cu care noi construim relația este respectul, onoarea. Honor. Onoare. The Bible has a lot to say Biblia are foarte multe lucruri pe care vrea să le spună și le on spune, the subject of honor. având în vedere acest subiect al onoarei. We see so much in society Vedem așa de mult în societate, of dishonor, vedem în societate multă dezonoare. where people are dishonored, Când oamenii sunt dezonorați, where people are ridiculed, atunci când oamenii sunt ridiculizați, when people are mocked, atunci put down. când oamenii sunt, de unii oamenii își bat joc și sunt zdrobiți de ceilalți. And yet we see in Scripture so much about honoring Și one vedem, another. și vedem așa de des în Biblie vorbindu-se despre a ne onora unul pe celălalt. And the fourth building block, A patra piatră cu care noi zidim la relație understanding este înțelegerea or knowledge, sau cunoștința. is when we really get to know each other. Atunci când noi putem să ne cunoaștem cu adevărat unul pe celălalt. When we really know what each other is like. Atunci când ne știm cu adevărat cum suntem. And even with that knowledge and even with that Și understanding, chiar dacă avem această cunoștință despre celălalt și această cunoaștere despre înțelegere despre el, we still want to be friends. tot vrem să rămânem prieteni cu acea persoană. And when you're a real friend, Și când ești un prieten adevărat, you can disagree with someone atunci ai putea să nu fii de acord cu cineva and still stay their friend. și totuși să rămâi prietenul lor. I've seen people, as soon as they disagree, Dar eu văd oameni imediat ce au un dezacord, they say, well, that's it. ei imediat spun, nu, gata, cu asta s-a I can't be terminat. your friend Nu anymore mai pot să fiu prietenul tău. because I'm disagreeing with you. Pentru că nu sunt de acord cu tine. And they break friendship Și rup prietenia. over a disagreement. Din cauza unui dezacord. Rather than say, În loc să spună, I love you too much te iubesc prea mult and I care too much about this și relationship pasă așa de mult de această relație pe care o avem, to let this disagreement get between us. ca să las ca acest dezacord să intre, să se interpună între noi doi. And I'm going to make sure Și mă voi asigura that this disagreement că acest dezacord care doesn't există finish our friendship. nu va termina Because prietenia noastră. friendship is greater than disagreement. Pentru că prietenia noastră este mai mare decât dezacordul pe care noi îl avem. The friendship and relationship with each other is vital, Deci, prietenia, relația pe care o avem unul cu celălalt este vitală. but also friendship and relationship with God. Dar de asemenea, relația și prietenia cu Dumnezeu este vitală. You know, I was brought up in a church Am fost crescut într-o biserică, and we heard a lot about God, am auzit în biserica în care eu am crescut multe lucruri despre Dumnezeu, but most of it made us scared of God. dar toate cele mai multe lucruri pe care le auzeam în biserică acolo despre Dumnezeu ne-a făcut să ne fie frică de Dumnezeu. And I had this image of God. Și aveam această imagine despre Dumnezeu, It was like an old man că este un om bătrân with a big stick. care are în mână un toiag, un băț mare. And his greatest delight Și cea mai mare plăcere a lui was when I did wrong. este să mă vadă că greșesc. Because then he could take his big stick Că atunci când greșesc, el își va lua bățul lui cel mare and he could beat me with it. și să mă bată cu bățul lui. That was my image. Asta era imaginea mea That was despre my Dumnezeu. concept. Asta era conceptul meu despre Dumnezeu. And so I was scared all the time Așa că mi-era frică tot timpul. of getting it wrong. Ca să greșesc, mi-era frică nu cumva să greșesc. In case God beat me. Că dacă greșesc, Dumnezeu mă va bate. And then if that was my image of God, Dacă aceasta era imaginea mea despre Dumnezeu, that became like the image of my father. asta a devenit
venit imaginea pe care o am despre tatăl meu. So my father was like God. Dumnezeu, imagineam că tatăl meu este ca Dumnezeu. He just wanted to punish me. Vrea doar să mă pedepsească, să mă bată. So I kept my distance. Așa că am ținut distanța, am You păstrat don't distanța. go near a God like that. Nu te apropii de un astfel de You keep the Dumnezeu, distance. ci ții distanță, ții You try and distanță. avoid him. Încerci să le viți, But that's not God. dar asta nu-i Dumnezeu. That's not what God is like. Asta nu așa este Dumnezeu cu adevărat. And it became a great revelation to me one day. Și într-o zi am primit o mare revelație. When I realized Când am realizat that my image and picture of God was incorrect. că imaginea pe care eu aveam despre Dumnezeu este incorectă. And my God wasn't like that. Și că Dumnezeul meu nu era deloc așa cum eu mi-l imaginam. I don't know about you, but when I look at Jesus, Nu știu cum sunteți voi, dar eu când mă uit la Isus, He's smiling. eu îl văd pe Isus zâmbind. He's not frowning. He's not looking angry. El nu este mânios, He's not looking miserable. nu arată ca și când ar fi mizerabil, He's smiling. și zâmbește. And his arms are open. Și brațele lui sunt deschise. And he wants to hug me. Și vrea să mă îmbrățișeze. He wants to draw me near. Și vrea să mă facă să mă apropii, să mă atragă spre El. That's my picture Aceasta este imaginea mea of Jesus. despre Isus. And it changes the way I live. Și acest lucru, având o imagine corectă despre Dumnezeu, despre Isus, schimbă felul în care eu trăiesc. Because I have a God Pentru că am un Dumnezeu. that if I do wrong, Pentru că dacă da, voi face greșit ceva, rather than reject me, în loc să mă respingă, He wants to accept me vrea să mă accepte, and love me să mă iubească, and help me, să mă ajute, change me. să mă schimbe. That's my picture of God. Asta este imaginea despre Dumnezeul meu. But if your image of God is something wrong, Dar dacă imaginea ta despre Dumnezeu este una greșită, ceva greșit, you're not going to have a relationship with Him. nu vei avea o relație cu You're El. going to keep away from Him Vei păstra distanța de El, rather than draw near în Him. loc să fii atras spre El. I love worship Mi-a plăcut închinarea, iubesc închinarea. because worship opens heaven. Pentru că închinarea deschide cerul. Worship opens heaven. Închinarea deschide cerul. The Bible says that God inhabits the praises of His people. Biblia spune că Dumnezeu locuiește, vine și locuiește în mijlocul laudelor copiilor săi. You know, when you worship, Atunci când te închini, you become attractive to God. devii atractiv pentru Dumnezeu. God cannot resist worship. Dumnezeu nu poate să reziste atunci când are loc închinarea. And when we worship, Și atunci când ne închinăm, we become like a magnet. devenim ca un magnet. And God cannot help Și Dumnezeu nu poate să facă altceva but come decât să vină when we worship. atunci când ne închinăm. And if we could see in the Spirit, Și atunci putem să vedem prin Duhul Sfânt, when we're worshiping, atunci când ne închinăm, I think we would be amazed what we saw. atunci eu cred că putem să fim uimiți de lucrurile pe care le putem I vedea. remember one day in worship, Mi-amintesc într-o zi, fiind în închinare, for a moment, pentru un moment, it's as if God opened my a fost eyes ca și când Dumnezeu mi-a deschis ochii and I could see și am putut să văd. not just what we're seeing now, Nu doar ceea ce vedem acum, uitându-ne aici, but I could see into that spiritual realm. ci am putut să văd dincolo de asta, în domeniul spiritual. And as we were worshiping, Și în timp ce ne închinam, in that moment, în acel moment, I could see the room full of angels. am văzut încăperea aceea plină de îngeri And they were drawn și erau atrași to our worship. de închinarea noastră. Isn't that amazing? Nu este asta uimitor? That when we worship, Atunci când ne închinăm, because we're created to worship, pentru că am fost creați pentru închinare, the two people that God sent Jesus to seek were the lost and the worshippers. două categorii de oameni pentru care Isus a fost trimis ca să-i caute, să-i găsească. Cei pierduți și închinători. You read the Bible. Citiți Biblia. It says Jesus came to seek and save those who were lost, Biblia spune că Isus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, a venit să caute, să găsească pe cei ce erau pierduți. but also those who would worship Him in spirit and truth. Dar El vine să caute și să găsească pe cei care se închină în Duh și în adevăr. And so when we worship, Deci atunci când ne închinăm, it's like God. este ca și când Dumnezeu Now He's already here. El este aici deja. It's not like God's somewhere else. Nu este ca și când ar fi plecat undeva. You know, God's in Africa somewhere, Undeva în Africa. having a great time, Are un timp grozav în Africa and cu then cei de acolo. suddenly He goes, oh,
Și dintr-o dată zice, oh, Romania, România, they're worshipping me. se închină România mie, se închină. Sorry, Africa, I've Îmi got pare to go. rău Africa, trebuie să plec. Because they're worshipping me Pentru in că mi se Romania. închină în România. No, it doesn't Nu, work like that. nu este așa. The Bible says God's everywhere. Biblia spune că Dumnezeu este peste tot. Prezența Lui este peste tot. But somehow when we worship, Dar cumva atunci când noi ne închinăm, there's like an increased awareness and intensity of the presence of God. apare o creștere a intensității prezenței Lui. Noi devenim mult mai conștienți de prezența Lui și de intensitatea acestei prezențe. I would even suggest something else to you. Vreau să vă sugerez chiar și altceva. This is how I used to think. Uitați felul în care eu obișnuiam să You know, gândesc. when sometimes you're worshipping, Câteodată când te închini, and maybe the worship leader or someone will say, "Wow, the presence of God is here." și poate cineva spune sau liderul de închinare spune, wow, prezența lui Dumnezeu este aici. And we go, "Whoa, hallelujah." Și noi strigăm, aleluia! And we think that that is the purpose of the worship. Și noi credem că acesta este scopul închinării. And once we know and sense and feel the presence, we think we've done it. Atunci când noi începem să simțim, să percepem prezența, ne gândim, gata, cu asta am terminat. We feel like we've got there. Gata, am ajuns în locul în care trebuia să ajungem. Now that is, in one sense, true. Într-un sens, este adevărat acest lucru. And my thinking used to stop at that point. Dar în gândirea mea eu mă opream la acel punct. So when I was in a meeting Așa că odată mă aflam într-o întâlnire and I was aware and felt the presence of God, I was happy. și dacă simțeam și percepeam Dumnezeu este prezent, eram conștient de acest lucru, eram fericit. And God would start doing things. Și Dumnezeu începea să facă anumite lucruri. But I don't think that is the end of that. Dar eu nu cred că asta este sfârșitul. I think it's more like this. Este mai mult ca în felul acesta. When we reach that place in worship Atunci când ajungem în închinare, la locul acela, where we are aware of the presence of când God, devenim conștienți de prezența lui Dumnezeu, I would say this is what's happened. vreau să vă spun asta, se întâmplă. Now we know that we are body, soul and spirit. Știți Yes? cu toții că avem trei componente făcuți în trei părți. Spirit, Duh, suflet și trup. And most of the time we live out of the body. Și de cele mai multe ori noi trăim prin intermediul trupului nostru. We live by our feelings, our emotions, all those things. Trăim prin intermediul sentimentelor, emoțiilor pe care le avem. And that has an impact on our soul. Și aceste lucruri au un impact asupra sufletului And nostru. our soul has an impact on our body. Apoi, sufletul nostru are un impact asupra trupului nostru. If my soul is sad, my body is sad. Atunci când sufletul meu este trist și trupul meu este trist. Yeah? Așa este. But we also have a spirit man. Dar asemenea avem omul spiritual. And most of the time we live by body, soul, and then spirit. So we live by our flesh, our soul, and then our spirit. Apoi noi trăim prin intermediul trupului, a sufletului și în ultimul rând al Duhului. When actually what God wants is it the other way around. Pe când Dumnezeu vrea să fie tocmai invers. And He wants our spirit man El vrea ca omul nostru spiritual to influence our flesh and our soul. să influențeze sufletul nostru și carnea noastră, trupul nostru. And so what I believe happens at that point of worship, Și ceea ce cred că se întâmplă în acel punct când ajungem la închinare, our spirit man acolo când ajungem de conștienți de prezența lui Dumnezeu, omul nostru spiritual rises up se ridică and begins to connect și începe să with se heaven. conecteze cu cerul. It's like the connection between earth and heaven is complete. Ia ca și atunci când conexia dintre pământ și cer este desăvârșită, este completă. It's like taking a plug and putting it into a socket Este ca și când ai lua un cablu și cu întrerupător, cu ștecher și l-ai pune în priză. and the electricity Și electricitatea now fills the plug începe să curgă prin intermediul acelui cablu electric and if you plug something into that și dacă pui ceva în acel cablu, apare lumina, apare viața. because without electricity Fără electricitate you can't do anything. nu putem face nimic. And I think what happens in our worship at that point, Și ceea ce se întâmplă la închinare, în acel punct, as my spirit man este că atunci când omul Connects spiritual se conectează with heaven, cu cerul, and at that point în acel punct,
rather than stay where I am, în loc să rămân în locul în care mă aflu, it's an opportunity am un prilej, o oportunitate for my spirit man pentru omul meu spiritual to connect with heaven. să se conecteze cu cerul. And the scripture says, Și cuvântul lui Dumnezeu spune I'm raised up with Christ, că sunt ridicat împreună cu Hristos, and I'm seated with Christ sunt așezat împreună cu Hristos in heavenly în places, locurile cerești and suddenly my worship și dintr-o dată închinarea mea isn't just at this perspective, nu este doar din această perspectivă, but it's coming from that perspective. ci vine din acea perspectivă de sus. I'm not just seeing things at this level, Nu văd doar lucrurile la nivelul acesta, I'm suddenly up there. dintr-o dată sunt la acel nivel al I'm domeniului spiritual. connected with heaven, Sunt conectat cu cerul and I'm seeing from heaven's și perspective, văd lucrurile din perspectiva cerului. and that makes worship completely different. Și asta face închinarea să fie ceva complet diferit. Because I'm not just worshipping and seeing things here, Pentru că nu mă închin și văd lucrurile doar la nivelul acesta, but I'm seeing the impact that my worship is having, ci văd impactul pe care închinarea mea îl are, not just on the earth, nu doar pe pământ, but in the heavenly realm. dar de asemenea în locurile cerești. And I see what the worship is impacting, Și văd cum închinarea mea impactează not just my life, nu doar viața mea, not just our nu lives, doar viețile noastre, but the worship is impacting even the devils around that is seeking to stop us. ci impactează și domeniul lui Satan, care vrea să ne oprească să ne închinăm. And my worship, our worship, Și închinarea noastră, închinarea mea, is going up into the atmosphere. este a merge în atmosferă, în locurile It's cerești. changing even the atmosphere over a city or over a region. Și poate să transforme, să schimbe chiar atmosfera de peste o regiune, de peste un oraș. That's why worship is so important. De aceea e așa importantă Because închinarea. we're not just worshipping with our feet on the ground. Pentru că noi nu ne închinăm doar având picioarele pe pământ. Our feet may be on the ground, Picioarele noastre sunt toate pe pământ, but in our spirit we are connecting, dar în Duhul nostru suntem conectați cu cerul and all the resources of heaven. și toate resursele cerului. Jesus taught the disciples to pray, Domnul Iisus le-a spus ucenicilor să se roage. your kingdom come, Vie împărăția your ta, will be done, voia ta să se on facă earth pe pământ, as it is in așa heaven. cum este în cer. That's the will of God for you. Asta este voia lui Dumnezeu pentru There tine. may be specific will of God for you, like what job you should have, the person you should marry, where you should live. That's God's specific will. Poate că voia specifică a lui Dumnezeu este pentru tine, ce slujbă să ai, cu cine să te căsătorești. Da, se poate că acesta e voia specifică, But over all of that, dar peste toate acestea it's what's in heaven este ca ceea ce este în cer to come to earth. să vină pe pământ. Everything that's in heaven. Tot ceea ce este în cer. Now, is there in heaven depression? Sadness? Există în cer tristețe și depresie? No, it can't exist. Nu poate să fie. Impossible. E imposibil. And so God wants everything that is in heaven Și așa Dumnezeu vrea ca tot ceea ce este în cer to be released on the să earth. fie eliberat pe pământ. And how is that released? Și cum este eliberat ceea ce este în cerul? God can do His sovereign work, and we know that. Noi știm foarte bine, Dumnezeu poate să facă lucrarea Lui suverană. He's God. El este Dumnezeu. So He can do whatever He wants. Așa că El poate să facă ceea ce vrea El. But most of the time, Dar de cele mai multe ori, God does it Dumnezeu o face, își face voia prin tine și prin mine. and for us to do that, Dar pentru ca noi să putem face acest lucru, we have to connect ourselves trebuie să ne conectăm and then see the resources of heaven cu cerul released on the earth. și să vedem resursele cerului că sunt eliberate prin intermediul nostru pe pământ. And as we do that, Și făcând aceasta, we can see amazing things. putem să vedem lucruri uimitoare. As I said last night, Am spus seara trecută, if you like, the veil between God's realm and our realm is very, very thin. vedeți, acea mahrană, acel văl care este între domeniul ceresc și domeniul pământesc, este un văl foarte subțire. Because I think the kingdom of God is breaking out on the earth more than ever before in Pentru history. că cred în această vreme, în acest punct al istoriei, împărăția lui Dumnezeu vine tot mai mult și pătrunde pe pământ. We are living in amazing times. Pentru că trăim niște vremuri extraordinare. Times that
We just cannot even believe, even if we're told. Timpuri pe care nu credem că ar putea să se întâmple, chiar dacă am fi fost s-ar fi spus înainte despre aceste vremuri. People are learning. Pentru că oamenii învață Like never before. ca niciodată înainte How to connect with heaven. cum să se conecteze cu cerul. And see the kingdom of heaven come to Și the să earth. vadă că împărăția cerurilor vine pe pământ. And this is not just happening to the superstars. Și asta nu se întâmplă doar cu superstari, Whoever they are. cu supervedetele, oricare ar fi ele. The church creates superstars. Biserica vrea să creeze supervedete. Oh, we just need brother so-and-so to come. Avem nevoie dacă ar veni fratele sau fratele cu tare. Dacă fratele și fratele ar veni, ar face totul. I don't see that in scripture. Eu nu văd asta în Biblie. All I see is a body. Tot ceea ce văd în Biblie este un trup. The body, the church. Biserica. Ordinary men. Oameni Ordinary simpli, women. oameni obișnuiți, femei obișnuite, Extraordinary things. care fac lucruri And extraordinare. some of the greatest miracles happening today Și când cel mai mare minuni care se întâmplă astăzi are not happening through superstars, nu se întâmplă prin intermediul but through supervedetelor, ordinary men ci prin and women. oameni obișnuiți, prin femei obișnuite, A friend of prin mine bărbați obișnuiți. was in China, Un prieten al meu a fost în China, and he met with a group of people, s-a întâlnit acolo cu un grup de oameni. and they'd been out in the area evangelizing. Erau undeva într-o zonă făcând evangelizare. Most of them were untrained, uneducated farmers. Cei mai mulți dintre ei erau agricultori care nu aveau nicio pregătire, nu știau nimic să facă. And they were coming back to report on their mission trip. Și au venit să aducă un raport despre misiunea pe care ei au făcut-o. And they had a board, they were like a blackboard. Și aveau o tablă neagră. And they were putting numbers on the board under their names. Au început să scrie niște numere acolo. And so he said to the interpreter, Așa că i-a spus celui care traducea, what do the numbers mean? ce înseamnă, prietenul meu a întrebat, ce înseamnă numerele alea? Ce însemnătate au numerele? He said, well, they are just counting how many people they've seen raised from the dead. Și ei au spus că socoteau numărul celor care fusese înviați din morți. Imagine that. Puteți să vă imaginați lucrul acesta? You can't come back from a mission trip unless you've raised someone from the dead. Nu te poți întoarce dintr-o călătorie misionară dacă nu ai înviat pe cineva din morți. Most of us would never come back. Că unii dintre noi nu am putea să ne întoarcem niciodată. We probably wouldn't even go. Poate nici nu am merge. Imagine. Imaginați-vă. You want to go on a mission trip? Trebuie să mergi într-o călătorie de misiune. Pastor says, okay, Și se spune, bine, this is what you got to do. asta trebuie să faci. Raise the dead, Înviei pe morți, cleanse the lepers, vindecă pe leproși, heal the sick. vindecă pe bolnavi. If you don't do that, you can't come back. Dacă nu faci lucrurile astea, nu te poți întoarce. Most of us wouldn't even go. Ce mulți din noi nici nu ne-am duce. Because we don't want to fail. Pentru că nu vrem să dăm greș. And if that's the standard, that's a pretty high standard. Dar asta este un standard foarte înalt. I just stay at home and pray. Stau doar acasă și mă rog. You go, brother, and I'll pray for you. Du-te tu, frate, că mă rog pentru tine. We don't want to be in the prayer group that stayed behind, Nu vrem să fim un grupul care vă stă în spatele vostru și vă sprijine. rather than the brave soul who said, okay, I'll go. Decât să fim acei curajoși care spun, ok, mă duc. These guys, they were just listing how many people they've seen raised from the dead. Și acolo treceau cu numele și numărau, să făceau socoteală la cei pe care îi iaseră din morți. You know, I hear stories all the time Tot timpul aud povești of things like that happening. despre lucruri din acestea care se But they don't get întâmplă. reported on the news. Dar nu vedem aceste lucruri vorbindu-se la știri. No one tells us about them. Nimeni nu vorbește despre ele la But știri. they're happening all the time. Dar se întâmplă aceste lucruri. Tot Through timpul. ordinary people. Prin oameni simpli, oameni obișnuiți. You know, Muslims are being saved. Vreau să vă spun, la ora actuală, musulmani sunt mântuiți. Mulți dintre ei. Not through someone sharing the gospel with them, Nu prin cineva care vine să le vestească Evanghelia, but by Jesus appearing to them. ci prin pur și simplu apariția lui Isus. Jesus În mod walking personal. into their bedrooms Isus apare în dormitorul lor and changing their lives. și le schimbă viețile. It's happening. Se întâmplă. And yet we don't hear about it, Și noi nu auzim despre aceste lucruri. but it's still happening. Dar se întâmplă. Because the kingdom of heaven is breaking through. Pentru că împărăția lui Dumnezeu vine și pătrunde pe pământ. And when the kingdom of heaven breaks Și through, atunci când vine împărăția lui Dumnezeu, it becomes messy.
lucrurile devin We can't do church like we used to. cumva nesigure. Nu mai putem să ne ocupăm de biserică în felul în care gândim noi că trebuie să ne ocupăm. Because suddenly God is there. Pentru că dintr-o dată regulile noastre, obiceiurile noastre trebuie să se dea la o parte, fiindcă Dumnezeu este acolo. And things happen Și lucrurile se întâmplă. that we struggle to understand with our minds. Lucruri pe care noi ne chinuiam înainte să le înțelegem cu mintea, But we can fully understand with our spirit. dar pe care le putem înțelege pe deplin cu spiritul nostru. Amen? Amin? And so relationship with God is like vital. Așa că relația cu Dumnezeu este vitală. But not just any relationship, Dar nu doar orice fel de relație, but an intimate, close o relationship. relație intimă, apropiată cu El. If we realize just how much God loves us, Dacă noi realizăm cât de mult ne iubește Dumnezeu, I think we would be shocked. cred că am fi șocați. You know, if you're a parent Dacă ești părinte and something happens to your și child, se întâmplă ceva copilului tău, how do you feel? cum ai simțit? There is just something in you that you can't explain, Este ceva în tine ce nu poți să explici. but it's your child. Este copilul tău. I remember when I have 4 children, Am 4 copii. and I remember when my wife gave birth to our first child, Și mi-am amintesc că soția mea a dat naștere primului nostru copil. and I thought, well, how will I feel when this baby is born? Mă gândeam, cum mă voi simți când se va naște acest copil? Will I love the child? Îl voi iubi pe How will I copil? feel? Cum mă voi simți? And I used to ask my friends, how do you feel? Și întrebam pe prietenii mei care aveau copii, dar tu cum te simți? They say, you just wait. Și ei mi-au spus, așteaptă-mă, You'll know. vei ști. And I remember being in the hospital, Și amintesc că eram în spital and my wife gave birth, și soția mea a dat naștere copilului and they wrapped my daughter up in a blanket, și au luat-o pe fetița mea, pe prima mea născută, au pus-o într-o pătură and they handed her to me. și mi-au pus-o în brațe. And the moment they did that, Și în momentul în care au făcut acest lucru, I knew that I loved her. am știut că o iubesc. That she was a part of me. Era o parte din mine. And I wanted to protect her. Și vreau să o protejez, să am grijă de ea. All those things. I didn't have to read them in a book. Nu trebuia să le citesc într-o carte. They were just there. Erau acolo prezente. And if I can feel that as a father, Dacă eu ca și un tată pot să am aceste sentimente, how does God feel oare cum simte Dumnezeu for us? pentru noi? It's amazing. Este uimitor. If we just saw a little bit of the love of God. Dacă puțin de tot am vedea din dragostea lui Dumnezeu, I hear people pray. aud pe oameni că se roagă. Oh God, give me your heart. O, Doamne, dă-mi inima ta! And I think, do you really want God's heart? Și mă întreb, oare chiar vrei inima lui Dumnezeu? Do you really want God's heart? Chiar vrei inima lui Dumnezeu? Because I think if we got just a little glimpse of the heart Pentru că of cred că dacă God, doar un crâmpei de inima lui Dumnezeu am înțelege și am prinde-o, it would probably break us. probabil ne-ar zdrobi. Such is the love of God Așa este dragostea lui Dumnezeu for us. pentru noi. So our relationship with God Deci relația noastră cu Dumnezeu is importantă. of prime importance. Este de importanță extraordinară. Not a relationship of rules and regulation, Nu o relație bazată pe reguli și legi, but a relationship of love. ci o relație de dragoste. You know, there is nothing you can do that would make God love you more. Nimic nu poți să faci ca să faci pe Dumnezeu să te iubească mai mult. But there's also nothing you could do that would make God love you less. Dar de asemenea nu poți să faci nimic ca să facă pe Dumnezeu să te iubească mai puțin. Amen? Amin? There's nothing. Nimic. You could go into a prayer meeting for the rest of your life. Ai putea să stai într-o întâlnire de rugăciune pentru tot restul vieții tale. You could witness to every person that you come near. Ai putea ca să mărturisești pe Domnul Iisus fiecare persoană cu care te întâlnești. But that wouldn't make God love you anymore. Asta nu l-ar face pe Dumnezeu să te iubească mai mult. And you could choose not to do that. Și ai putea să alegi să nu faci acest lucru. Just to stay at home. Doar să stai acasă. Să nu faci nimic. But God will still love you the same Și Dumnezeu te-ar iubi la fel. as He loves you now. Așa cum te iubește acum. That is the love of God. Așa este dragostea lui Dumnezeu. It doesn't waver. Ea nu este It doesn't schimbătoare. change. Ea nu se clatine, ea nu se schimbă. God's not in a good mood one day and in a bad mood the next. Dumnezeu nu este în chef într-o situație bună în care astăzi are chef să te iubească și mâine nu mai are. In fact, He's always good. De fapt, El este întotdeauna bun. He can't be anything else but good. Nu poate să fie altceva decât bun. Because if He ceases being good, He ceases being God.
If he stops being good, he stops being God. Pentru că dacă el încetează a mai fi bun, încetează a mai fi Dumnezeu. That's true. Este adevărat. We may not feel like he's good all the time, Poate noi nu simțim că este bun întotdeauna, but he is. dar el este. The Bible says God is love. Biblia spune Dumnezeu este dragoste. That doesn't mean he does loving things. Asta nu înseamnă că iubește lucrurile pe care le facem. No, it means he is love. Asta nu, ci înseamnă că el este dragoste. You can't separate love and God. Nu poți să separi dragostea de Dumnezeu. He is love. El este dragoste. And so our relationship with God Așa că relația noastră cu Dumnezeu is of vital importance. este de o importanță vitală. And God doesn't want a distant relationship. Dumnezeu nu vrea să păstrăm distanța în Not the relație. heart of God. Nu vrea acest lucru. The heart of God is to have it close. Nu este inima lui Dumnezeu. Dumnezeu în inima lui dorește să aibă o relație apropiată, intimă. In fact, when often the Bible said about knowing God, De fapt, Biblia vorbește despre a cunoaște pe Dumnezeu. the same word Același cuvânt was used a fost folosit. when it said that Mary did not know a man. In other words, she had not been intimate with a man. Este același cuvânt care se folosește atunci când scriitorii Bibliei au vrut să descrie faptul că Maria nu cunoscuse bărbat. God wants us to be. Nu a avut să intimitate cu un bărbat. God wants a relationship. Dumnezeu vrea o relație That's intimă. his passion. That's his heart. Asta este pasiunea lui, inima For a lui. relationship. Pentru relație. And out of relationship, Și din această relație, everything else takes place. totul vine la loc. So relationship with God. Deci relația cu Dumnezeu I want to ask you a question. este importantă. Vreau să vă pun o întrebare. And you might think that's a silly question. Ar putea să spuneți că este o întrebare caragioasă, prostească. But I believe it's important Dar eu cred că question. este o întrebare importantă. And the question is this. Și iată care este întrebarea. Does God like you? Te place Dumnezeu? Now you probably with your head you answer yes, of course he does. Poate că cu mintea ta o să spui da, sigur că mă place. But maybe in your heart Dar în inima ta, you say, well, I'm not really sure. poate spui, nu sunt chiar sigur. He likes this bit of me, Iar îi place la Dumnezeu chestia asta din mine, but I'm not sure he likes this bit. dar nu cred că îi place partea asta. But the reality is, Dar realitatea este God likes you. că Dumnezeu te place. I asked God a question one day. Am pus o întrebare într-o zi. I wasn't sure what answer I would get. Nu știam, nu eram sigur de răspunsul pe care îl voi primi. I said, Jesus, do you like me? Și mi-am pus o întrebare Domnului Iisus. Și am zis, He said, Iisuse, mă placi? Și el mi-a I do. spus, da, te plac. I said, okay, what about me do you like? Și atunci am întrebat, dar ce-ți place cu privire la mine? And then I sort of thought I wouldn't get much of an answer. Și mă gândeam că nu o să primesc un răspuns prea grozav. And I felt him say, well, as you've asked, Și am simțit că Domnul îmi spune, dacă tot ai întrebat, I'm going to tell you. îți voi spune. And then he started telling me Și a început să-mi spună what he liked about me. ce îi plăcea în legătură cu mine. And it was amazing. Și a fost uimitor. And it made me feel so good. Și m-a făcut să mă simt așa de bine. That he didn't just like me Nu doar mă plăcea and love me, și mă iubea, but there were things about me that he liked. dar erau lucruri care erau cu privire la viața mea pe care le plăcea cu adevărat. And it made me feel good. Și m-a făcut să mă simt bine. To think that Jesus loved me Să mă gândesc că Iisus mă iubește and wanted to spend time with me. și că vrea să petreacă timp cu mine. And wherever I went, he went. Și că oriunde mă duc eu, vine și eu. And we can have fun together, Și că putem să ne distrăm împreună. seeing his kingdom come. Văzând cum vine împărăția And Lui. his spirit release, his power come. Văzând cum puterea Lui vine și Duhul Lui este eliberat. And it's amazing. Și este uimitor. It's fantastic. Este fantastic. I remember being in a meeting in Africa. Mi-amintesc că eram într-o întâlnire în Africa And this lady came up. și a venit o Around femeie, 30 years of age. She's around about 30 years of age. avea vreo 30 de ani. And I said, what's the matter with you? Și am spus, dar ce-i cu tine? And she said, oh, I have a tumor. Și mi-a spus, am o tumoare. She showed me this lump that she had here in her Ea stomach. avea ca și ceva care crescuse aici, lângă, atașat de stomacul ei. I thought, oh no. Am spus, oh, nu. What am I going to do? Ce voi face acum? There's 5,000 people. Sunt 5.000 de oameni aici. And they're all watching me now. Și toți se uită la mine. What are we going to do? Ce vom face? So I asked Jesus to help me.
A spus, Iisuse, ajută-mă. I said, Jesus, what are you going to do? Și a spus, Iisuse, tu ce ai face în locul meu? He said, put your hand on her stomach. Mi-a spus, pune mâna pe stomacul ei. So I put my hand on her A spus stomach. mâna pe stomacul ei He said, pray. și spune, mi-a spus Iisus, roagă-te. I said, Jesus, Și am spus, Iisuse, take the lump away. vino și ia această tumoare. Amen. În numele Domnului Iisus, My amin. hand went flat. Și dintr-o dată mâna mea I thought she had moved. a crezut că ea s-a mișcat, a făcut ceva, mâna mea s-a tras înăuntru, a dispărut acea tumoare. I said, how are you now? Și acum am întrebat-o, dar cum ești? She couldn't speak. Nu mai putea să vorbească. I said, how are you? Cum ești, am întrebat-o. She couldn't speak. Nu mai putea să vorbească. I said, how are you? Cum ești, am întrebat-o. She went, wow, Și ea a făcut, wow, it's gone. s-a dus. The lump, the tumor, Acea tumoare, in that moment, în acel moment, had completely disappeared. a dispărut complet. She was healed. A fost vindecată. Because Jesus enjoys being with us. Pentru că lui Isus îi face plăcere să And fie when cu Jesus noi. is with us, Și când Isus este cu noi, great things can happen. lucruri mari se întâmplă. Amazing things can happen. Lucruri uimitoare se pot întâmpla. Supernatural. Lucruri supranaturale. You were made Vei fi to be a supernatural human pentru că ai being. fost făcut să fii o ființă supranaturală. In fact, you're not just a human being, De fapt, nu ești doar o ființă but you omenească. are. Ești o ființă omenească, But you're also a spirit being. dar ești de asemenea o ființă spirituală. You're supposed to do supernatural things. Ai fost făcut și ar trebui să faci lucruri You're supposed to supranaturale. see the supernatural things happen Ar in trebui, our everyday life. ar trebui să vedem lucruri supranaturale că se întâmplă în viața noastră de zi cu zi. Because the kingdom of God doesn't just operate in church. Pentru că Împărăția lui Dumnezeu nu operează doar în biserică, It operates wherever we are. ci oriunde mergem noi. Este și Împărăția lui Dumnezeu. We're carriers. Pentru că noi suntem doar niște purtători a Împărăției. You carry the kingdom. Duci Împărăția. In you, you carry the kingdom. În tine duci Împărăția. You carry the presence. Duci prezența, o duci cu tine. And wherever you go, God goes. Și oriunde mergi tu, vine Dumnezeu. Și prezența lui Dumnezeu merge cu tine. You would be really dangerous Ai fi o persoană foarte periculoasă for God. pentru Dumnezeu. You would be spiritually dangerous. Ai fi din punct de vedere spiritual periculos. Because if people go anywhere near you, Pentru că dacă oamenii s-ar apropia de tine, something happens. ceva s-ar întâmpla. I was in a meeting once, Eram într-o întâlnire la un moment dat and there was this amazing lady there. și era acolo o femeie uimitoare. She couldn't read very well. Nu putea să citească bine, She couldn't write very nu well. putea să scrie bine, But she was just so full of Jesus. dar era atât de plină de Isus. I mean, you could just see it. Puteai să vezi. And she would sit on a chair, Stătea pe un scaun and people would go up to her și oamenii veneau la ea to say hello or to greet her. să o salute, să-i spună And they would get about here, și se apropiau cam atâta. and then they would just fall into the ground. Și cădeau la pământ. They couldn't get to Nu her. puteau să ajungă lângă ea. And she would sit on this chair, Și ea stătea pe and scaun there was acolo just people everywhere all around și her. pe jurul ei oameni care erau căzuți. Pe jurul Why? ei. De ce? Because the love of God and the presence of God just flowed out of her. Pentru că prezența lui Dumnezeu și dragostea lui Dumnezeu curgea din ea. Era uimitor. You couldn't get near to her. Nu puteai să te apropii de ea. Such was this presence. Așa era de puternică prezența lui Dumnezeu. God. Oamenii erau conștienți așa de mult de prezența lui Dumnezeu în acel loc. And probably nobody even knew her name. Și poate nimeni nu cunoștea numele. She didn't do great conferences. Nu făcea conferințe, She just loved Jesus. doar îl iubea pe Iisus. And that made a difference. Și aceasta a făcut diferența. It says of I think it was Brother Lawrence, who was an old monk from years ago. Fratele Lawrence, un bătrân călugăr, cu mulți ani în urmă, He so carried the presence of God așa avea peste viața lui prezența lui Dumnezeu într-un mod atât de puternic, that people would travel miles încât oamenii veneau de la kilometri distanță just to watch him doing the washing up. gestul, Just to watch him doing very practical things. doar ca să-l vadă cum face lucruri practice pe care le face omul în fiecare zi. Because the presence of God around his life was Pentru că so strong. prezența lui Dumnezeu în prejurul vieții lui era atât de puternică. It didn't matter what he was doing, Nu conta ce face el, how ordinary it was. cât de obișnuite lucrurile le făcea, The presence of God. prezența lui Dumnezeu era acolo. Era așa de puternică. But they just came to watch Așa încât veneau doar să-l vadă and be impacted și
să fie impactați by the presence of God. de prezența lui Dumnezeu. You know, a time is coming, I believe, Vine vremea, cred, in our services în serviciile noastre, în întâlnirile noastre, when we will just get lost and caught când in presence. ne vom pierde prezența lui Dumnezeu. And maybe Prinși de prezența lui hours și vom sta ore și ore în prezența lui. Va fi ca o secundă. You know, when you're in God's presence, Pentru că atunci când ești în prezența lui Dumnezeu, time can just timpul go. dispare. Because you're just lost. Pentru că ești pierdut în prezența You're lui. just so aware of God Ești așa de conștient de prezența lui, that you're not aware of anything else. că nu mai ești conștient de You're not even altceva din aware of the jurul tău. person next to you or the person behind you. Nu mai ești conștient de cel ce e în spatele tău, în fața ta, lângă tine. All you're aware of is God Pentru că tot ceea ce conștientizezi este prezența lui. and His presence. Și prezența lui And it's so amazing este așa de uimitoare, that nothing else încât nimic altceva matters. nu mai contează. Nothing else compares. Nimic nu se compară cu prezența lui. You know, I sometimes go to very traditional churches Câteodată mă duc în biserici care sunt foarte tradiționale and I say to them, you know, I feel really sorry for you. și le spun, "Mă, îmi pare rău pentru voi." And they say, why? Și ei îmi spun, "Dar de ce?" I say, because you know Jesus, Pentru că îl cunoașteți pe Iisus You Hristos, know Him. îl cunoașteți, but you've not tasted of His presence. dar nu ați gustat din prezența lui. You've not tasted. Nu ați You've gustat, not seen. You've not experienced nu ați experimentat, nu ați văzut. when His presence comes. Atunci când vine prezența lui. You know, for Moses, it was so important Pentru Moise a fost atât de importantă prezența lui that he Dumnezeu, said to God, încât i-a spus lui Dumnezeu, unless your presence goes with us, dacă prezența ta nu merge cu noi, we're staying here. noi rămânem aici. That was how important it was. Atât era pentru Moise, atât era de important pentru Moise prezența lui Dumnezeu și cunoștea prezența lui Dumnezeu. He went to the tent of meeting and he met with God. S-a dus în templul întâlnirii și s-a întâlnit cu Dumnezeu. He knew what it was. El știa cine este Dumnezeu, He ce knew era. what it was like. Știa cum este prezența So lui much Dumnezeu. so that he said to God, Așa de mult încât i-a spus lui Dumnezeu, unless I know you're going to move with us, dacă nu știu că tu vii cu noi, că te vei mișca împreună cu noi, că te vei lupta împreună cu noi, eu nu mă voi mișca. but if you're going to move, Dar dacă tu te vei mișca, then I'm going to move. și eu mă voi mișca. Because I just want to stay. Pentru că vreau doar să stau în prezența ta. Wherever your presence is, Oriunde este prezența ta, I want to go. vreau să merg și eu. And just allow the presence of God Și să las prezența lui Dumnezeu to infuse my life. să vină să influențeze viața mea, să mă umple, să umple viața mea, cuvintele mele, acțiunile mele, tot ceea ce fac, să fie umplut de prezența lui Infuse my Dumnezeu. life. That when people meet me, Că atunci când oamenii se întâlnesc cu mine, nu se întâlnesc cu mine, se întâlnesc cu Isus. and that's not an arrogant thing to say. Asta nu este un lucru arogant să spui. But I believe when people meet us, Dar eu cred că atunci când oamenii se întâlnesc cu noi, they can meet Jesus. pot să-L întâlnească pe They can Isus. touch, they can feel, Pot they să-L can be simtă, pot impacted să pună with mâna the pe Isus, presence să fie impactați cu prezența lui Dumnezeu. and God can change them Și Dumnezeu poate să-i schimbe atunci, to a different person. să fie persoane diferite. I hope I'm encouraging you. Sper că vă încurajez. I hope I'm stirring you Sper că vă stârnesc to want something, ca să doriți ceva. to want something, Ca să doriți ceva. to hunger for something. Ca să fiți flămânzi după ceva. You know, Jesus, when he was preaching the Sermon on the Mount, Atunci când Domnul Iisus predica pe munte, he said, the pure in heart will Yes. see God. a spus acolo, binecuvântați sunt cei cu inima curată, că ei îl vor vedea pe He Dumnezeu. said, blessed are those who are hungry and thirsty because they will be satisfied. Binecuvântați sunt cei care sunt flămânzi și însetați după neprihănire, fiindcă ei vor fi săturați. If you're not hungry for God, Dacă nu ești flămând după Dumnezeu, if you're not thirsty, dacă nu ești însetat după Dumnezeu, you're never going to be satisfied. nu vei fi satisfăcut niciodată. But spiritual hunger Dar foamea spirituală creates a desire creează o dorință to meet with God. ca să te întâlnești cu Dumnezeu. In the same way, in the natural, În același fel, în if domeniul you natural, don't eat for a long dacă time, nu mănânci pentru o vreme îndelungată, you get very hungry.
devii foarte flământ. I fasted a few times for long periods. Am postit de câteva ori pentru perioade mai lungi. I've never quite made 40 days yet. Nu am ajuns niciodată să fac 40 de zile. I think 37 was my longest. Cred că cel mai lung timp de post a fost 37 de zile. And I tell you, when you get to about 30 days, Vreau să vă spun, când ajungi pe la 30-a zi, you start thinking about food. începi să te gândești la mâncare. Everything you look at looks like food. La orice lucru îți îndrepți ochii, peste tot vezi numai mâncare. Even the chairs look Chiar și really nice. scaunul pare că e mâncare. You know, you could eat the Ai chairs. putea să mănânci un scaun. You're so hungry. Ești așa de flământ. Because your natural body is crying out for Și food. corpul tău, omul tău natural, tânjește după mâncare, strigă după A mâncare. friend of mine said when he was fasting once, Un prieten al meu a spus o dată când a postit and he opened the și refrigerator, a deschis frigiderul and the sandwiches spoke to him and said, "Eat me, eat me, eat me." a fost, A sandwich. da, sandwich-ul care era acolo striga către el, mănâncă-mă, mănâncă-mă. Because you're hungry. Pentru că ești Your flământ. body is hungry, Corpul tău este flământ and it wants food. și vrea hrană. And when you first eat again after a long fast, Și după ce vrei să mănânci încă o dată, din nou după ce ai postit o perioadă lungă de timp, food tastes amazing. vreau să vă spun, mâncarea are un gust uimitor. Even the simplest of food is amazing. Chiar și cea mai simplă mâncare are un gust uimitor. So if you're hungry, Așa că dacă ești flământ, you will do something. vei face ceva. And the Bible says if we are hungry and thirsty for God, Biblia spune că dacă noi suntem flămânți și însetați după Dumnezeu, we will be satisfied. vom fi satisfăcuți. So I love hungry people. Îmi place să văd oameni care sunt flămânți din punct de vedere spiritual. When the danger comes when we stop being hungry for God. Pericolul vine atunci când noi încetăm să mai fim flămânți după Dumnezeu. When we become complacent. Atunci când devenim mulțumiți. When we become satisfied. Suntem satisfăcuți. When we get to a certain level. Când am ajuns la un anumit nivel. And we sit back and say, oh, this is great. Oh, și zicem, asta e grozav. This ne is a așezăm great bine. place. Oh, am ajuns într-un I loc love grozav. being here. Îmi place că sunt aici în I locul can acesta. stay here Aș for the putea rest să of my rămân life. aici pentru tot restul vieții mele. And God says, no. Domnul vine și spune, nu, Come higher. vino mai sus, vino mai departe, Reach for more. vino și cheamă mai mult, ia mai mult. That's the heart of God. Asta este inima lui Dumnezeu. Keep reaching. Continuă să te Keep schimbi, searching. Keep seeking. continuă să cauți, continuă să bați. I love miracles. Îmi plac minunile, I love them. le iubesc. And I want to keep my heart really like a child. Și vreau să păstrez inima ca a unui copil. And so every time I see a miracle, Ca de fiecare dată când văd o minune, I don't think, oh yeah, să nu zic, oh, another miracle. oh, So altă what? minune. Și See ce lots of dată? them. Sunt așa de multe. No. Nu. I think, wow, that's amazing. Vreau să zic, wow, asta e Isn't uimitor. that incredible? Este incredibil. Look what God just did. I'm Uite. like a little kid. Uite ce a făcut Dumnezeu să fiu ca un copil care intră într-un magazin de dulciuri și vede toate dulciurile de acolo. And then wants to get his friends. Și Come vrea on, come să-și on. aducă toți prietenii acolo în magazinul de dulciuri. That's how I want to be about miracles. Așa ar vrea să fiu în legătură cu minunile lui Dumnezeu. And whether it's someone's little finger Și dacă dreptul cuiva se vindecă, or someone gets raised from the sau dead, dacă cineva este înviat din morți, I love it the same. să îmi placă la fel. It's awesome. It's amazing. It's incredible. Este uimitor, este incredibil. Because I just want to be so hungry Pentru că vreau să fiu așa de and so flământ thirsty și așa de însetat for God după Dumnezeu. that I won't settle and I won't be Și nu satisfied voi fi satisfăcut și nu voi fi mulțumit in a right sense. într-un mod corect. Because I want so much more. Because I know Pentru că vreau așa de mai mult, I know așa mai mult din El. Pentru că there știu, is so pentru că much există așa more mult mai mult în Dumnezeu than even we've seen. decât ceea ce am văzut. So much more. Așa mult mai mult. And that creates a hunger Și asta creează o foame și o dorință to meet with God, să mă întâlnesc cu Dumnezeu, to connect with să God, mă conectez cu so that El. God can connect with Așa me. că Dumnezeu se poate conecta cu And that mine. together Și împreună we can see His kingdom come. să vedem că His Împărăția Lui glory. vine, că slava Lui
You know, God says His glory will cover the earth. Domnul spune că slava Lui va acoperi întreg pământul. As the waters cover the sea, Așa cum apele acoperă fundul we're going to see God's glory. vom vedea gloria lui Dumnezeu acoperind pământul întreg. And what's God's glory? Ce este gloria lui In Dumnezeu? essence, it's God's presence. În esență este prezența lui Dumnezeu. We will see God's glory. We Vom will see vedea God's gloria lui presence. Dumnezeu, prezența lui, puterea lui acoperind pământul. And we will see Și vom vedea amazing things. lucruri uimitoare. I hope I'm stirring your hearts today. Sper că vă stârnesc și vă stârnesc inimile. I don't, you know, someone said to me once, you're not really much of a theologian, are you? A venit cineva și mi-a spus, dar tu nu ești un teolog prea grozav. Nu-i așa? I said, well, it depends what you mean. Am spus, depinde, ce vrei să spui cu asta? But probably what you mean, no, I'm not. Probabil după felul în care și standardele tale nu sunt un teolog. But I love Jesus. Dar iubesc pe Iisus. And I love people. Și iubesc oamenii. And I love to stir people's faith. Și îmi place să stârnesc credința oamenilor și așteptările lor. Of what God can do. A ceea ce Dumnezeu poate să facă. Because we've so become accustomed. Pentru că am devenit atât de obișnuiți. To nothing. Cu nimic. When actually God. Când de fapt Dumnezeu wants to do amazing things. Vrea să facă lucruri uimitoare. Through our lives. Prin viețile noastre. Through our hands. Prin mâinile noastre. Through our feet. Prin picioarele noastre care iau vestea bună a Evangheliei. Hallelujah. Hallelujah. Let's pray. Haideți să ne rugăm. Jesus. Just open your heart. Doar deschideți-vă inimile. Just open your heart to Jesus. Pentru Iisus. Holy Spirit. Duhule Sfânt. We welcome you. Spunem bun venit. Holy Spirit. Duhule Sfânt. We welcome you. Bine ai venit. Come in your glory. Vino cu slava ta. Come, Holy Spirit. Vino Duhule Sfânt. We welcome you. Te primim bine, Duhule Sfânt. Jesus. Just fill this place. Umple locul acesta. Just fill this place. Vino și umple locul acesta. Fill this place. Umple locul acesta. Shake. Jesus. Father, we thank you. Tată, îți mulțumim Thank you for your amazing love for this world. pentru dragostea ta măreață pentru această lume. Thank you for your amazing love for mankind. Îți mulțumim pentru uimitoarea dragoste pe care o ai pentru om. That you sent your Son. Așa încât ai trăit pe Fiul God tău. so loved the world. Pentru că așa de mult ai iubit, Doamne, lumea. That He sent His only Son. Încât ai trimis pe singurul tău Fiu. Thank you, Jesus. Și îți mulțumim, Iisuse, That you came. că ai venit. You took our sin. Ai luat păcatele You noastre. took our punishment. Ai luat pedeapsa care trebuia să fie peste noi. So that we could be free. Așa ca noi să fim liberi. So that we could know God. Așa încât să cunoaștem pe Dumnezeu. And we thank you, Holy Spirit. Îți mulțumim, Duhule Sfânt, That you have come. că ai venit To fill us. ca să ne umpli And to show us the Father. și să ne arăți pe Tatăl. To reveal the things of God to us. Să ne revelezi lucrurile lui Dumnezeu. So Holy Spirit, we welcome you. Deci, Duhule Sfânt, îți spunem bun venit. We ask you to come Și te rugăm să vii into this place, în acest loc, into this building, în această clădire, into this room, în această încăpere, right now, chiar acum, in the name of în numele lui Jesus. Iisus.